de trei ori fericită și prea cinstită cruce. Ție ne închinăm credincioșii și te mărim, veselindu-ne de dumnezeiasca ta înălțare, ci ca o pavăză și armă nebiruită, ocrotește și acoperă cu darul tău pe cei ce cântă, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Îngerii din cer în chip nevăzut înconjoară cu frică crucea de viață purtătoare, și văzându-o că dă credincioșilor acum har de lumină dătător, cu strălucire se înspăimântează și stau zicând către dânsa unele ca acestea. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a lumii, bucură-te, slava bisericii! Bucură-te că izvorăște măduiri cu îndesulare, bucură-te că luminezi marginile lumii, bucură-te, lemn de viață mirositor și vistieria minunilor, bucură-te, prea fericită și de daruri dătătoare, bucură-te că ești dumnezeiesc așternut picioarelor, bucură-te că te-ai așezat spre închinare tuturor, bucură-te, pahar plin de curată băutură, bucură-te, luminător al strălucirii celei de sus, bucură-te, prin care se binecuvintează zidirea, bucură-te, prin care este închinat ziditorul, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Văzându-se Elena pe sine și într-o dorire, a zis împăratului cu îndrăznire, lucrul cel prea dorit sufletului tău se arată prea de bucurie osârdiei mele, căutând însă arma cea biruitoare pentru tine, precum zici cântă, Aliluia. Cunoștința cea necunoscută mai înainte, împărăteasa cunoscându-o, a strigat către cei care slujeau din sânurile pământului, siliți-vă în grabă, afla și crucea mi-o da, către care privind cu frică, a zis cântând așa. Bucură-te, semnul adevăratei bucurii, bucură-te, izbăvirea vechiului blestem, bucură-te, comoare pentru zavistie în pământ ascunsă, bucură-te, ceea ce te-ai arătat cu stele închipuită, bucură-te, cinstită cruce cu împătrite raze în chipul focului, bucură-te, scară pe înălțime rezemată, mai înainte oarecând arătată, bucură-te, lumina îngerilor cea cu alinare închipuită, bucură-te, rana demonilor cea mult suspinată, bucură-te, odor veselitor al cuvântului, bucură-te, stingătoarea focului rătăcirii, bucură-te, cinstită cruce, apărătoare a desnădăjduiților,
Bucură-te tare, apărătoare a celor ce bine călătoresc. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Puterea lemnului s-a arătat atunci spre adevărata încredințare a tuturor, și pe cea fără de glas și moarte spre viață a ridicat-o, înfricoșătoare privire celor ce vor aculege mântuire, când cântă Aliluia. Avându-le în arma cea nebiruită, a alergat către Fiul Său, iar El, săltând îndată crucea cea prea mare, cunoscându-o, se bucura și cu săltările, ca și cu niște cântări, zicea către dânsa unele ca acestea. Bucură-te, cinstită cruce, vasul luminii, bucură-te, cinstită cruce, visierul vieții, bucură-te, dătătoarea darurilor Duhului, bucură-te, limanul cel neînvifărat al celor ce călătoresc pe mare, bucură-te, masă care ții ca pe o jertfă pe Hristos, bucură-te, viță ce por strugurele cel copt, care dă vinul cel tainic. Bucură-te că păzești sceptrele împăraților. Bucură-te că zdrobești capetele balaurilor. Bucură-te, strălucită cunoștința credinței. Bucură-te, păzitoarea toată lumea. Bucură-te, binecuvântarea lui Dumnezeu către muritori. Bucură-te, mijlocirea către Dumnezeu a celor muritori. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Dumnezeiasca râmnă întru sine-și luând Elena, cu o sârdie a căutat și a aflat crucea care era în pământ, și pe cer împăratului se arătase, pe care lăudându-o a zis, Aliluia. În chipul soarelui s-a arătat crucea lume și toți de luminare umplându-se, și ca spre o stea alergând o văd pe aceasta ca pe o pricinuitoare de bunătăți, în mâinile cele sfinte înălțată, pe care lăudându-o au zis unele ca acestea. Bucură-te, raza soarelui celui gândit, bucură-te, izvorul mirelui celui nedeșertat, bucură-te, chemarea lui Adam și a Evei, bucură-te, omorârea stăpânitorilor iadului, bucură-te, că înălțându-te împreună acum pe noi ne înalți, bucură-te, că închinându-te pe sufletele sfințești, bucură-te, lauda apostolilor cea lume propovăduită, bucură-te, tăria nevoitorilor cea prea iubită,
Bucură-te, cinstită cruce, mustrarea evreilor! Bucură-te, lauda credincioșilor, bucură-te, prin care s-a surpat iadul! Bucură-te, prin care a răsărit darul! Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor! Lemnul cel de Dumnezeu dăruit, privindu-l toți, la acoperământul lui acum să alergăm, și ca pe o armă ținându-l, prin trânsul să biruim taberele vrăjmașilor și pipăim pe cel nepipăit. Cu bucurie să cântăm lui, Aliluia! Văzuta lumină din cer, Marele Constantin, arătându-se semnul crucii cu stele, pentru care și biruind mulțimea vrăjmașilor, s-a sârguit de a descoperi lemnul crucii și a zis către dânsul unele ca acestea. Bucură-te, marginea sfatului celui negrăit, bucură-te, tăria poporului celui binecuvântat. Bucură-te, cel ce înfrângi taberele vrăjmașilor, bucură-te, cel ce arzi cu văpaia pe demoni, bucură-te, sceptrul ceresc al împărăteștii oști. Bucură-te, armă nebiruită a iubitoarei de Hristosoști! Bucură-te, ceea ce dobor sprânceana barbarilor! Bucură-te, ceea ce ocârmuie sufletele oamenilor! Bucură-te, izbăvitoarea multor răutăți! Bucură-te, dăruitoarea multor bunătăți! Bucură-te, prin care saltă purtătorii de Hristos! Bucură-te, prin care iudeii se tânguiesc! Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor! Scară până la cer s-a făcut crucea Domnului, petosuindu-i de la pământ către înălțimea cerului, ca să locuiască împreună și totdeauna cu cetele îngerilor, lăsând pe cele ce sunt acum ca pe cele ce nu sunt, și știind ei a cânta, Aliluia! Lumină, Mântuitorule, strălucim peste toți cei din iad, ai luminat pe cei ce zăceau jos, iar portarii iadului, nesuferind raza ta, ca niște morți au căzut. Și cei ce s-au izbăvit de dânsii, acum văzând crucea, cântă așa. Bucură-te, învierea celor omorâți! Bucură-te, izbăvirea celor ce se tânguiesc! Bucură-te, deșertarea visierilor iadului! Bucură-te, câștigarea desfătării raiului! Bucură-te, toia în care ai afundat oasta egipteană! Bucură-te, că iarăși pe poporul israelitean l-ai adăpat! Bucură-te, lemn însuflețit a tâlharului mântuire! Bucură-te, trandafire bine mirositor a binecredincioșilor mireasmă! Bucură-te, hrana celor ce flămânzesc întru Duhul!
Bucură-te pe cetea pe care oamenii au luat-o, bucură-te, cinstită cruce, ușa tainelor, bucură-te, prin care se revarsă râuri dumnezeiești, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Moise, voind a izbăvit din stricăciune prea mult truditul neam, te-ai dat lui ca un toial, dar te-ai arătat lui și semn dumnezeiesc. Pentru aceea s-a înspăimântat cruce cinstită de tăria ta, cântând Aliluia. Cel ce de demult a dat lege văzătorului de Dumnezeu în Sinai, de voie pe cruce s-a pironit pentru cei fără de lege, de bărbații cei fără de lege, și blestemul cel vechi al legii l-a deslegat, ca puterea crucii văzându-o, toți acum să cânte. Bucură-te, ridicarea celor căzuți, bucură-te, îndreptarea celor robiți de patimile lumești, bucură-te, noirea învierii lui Hristos, bucură-te, dumnezeiască desfătarea monahilor, bucură-te, copac bine înfrunzit sub care se adepostesc credincioșii, bucură-te, lemn de proroci vestit a fi pe pământ sădit, bucură-te, ajutor împărăției împotriva vrășmașilor, bucură-te, apărare tare a cetății, bucură-te, a dreptului judecător arătare, bucură-te, a greșiților osândire, bucură-te, cinstită cruce, sprijinirea sărmanilor, bucură-te, cinstită cruce, îmbogățirea săracilor, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Străină minune văzând, noua viață să viețuim, mintea la cer înălțându-o, că pentru aceasta Hristos pe cruce s-a pironit și cu trupul a pătimit, vrând a-i ridica spre El pe cei ce cântă Lui Aliluia. Tot a venit din înălțime, avându-și dumnezeirea, singur cuvântul cel mai înainte de veacuri, și născându-se din Fecioara Maria, și lumii arătându-se om smerit și crucea primind, a făcut vii pe cei ce cântă Lui, unele ca acestea. Bucură-te, cinstită cruce, armă a păcii, bucură-te, semnul călătorilor, bucură-te, înțelepciunea și întărirea celor ce se mântuiesc, bucură-te, nebunia și sfărâmarea celor ce prigonesc, bucură-te, sad bine rodit, nemuritor și de viață purtător, bucură-te, floare care ai înflorit mântuirea noastră, bucură-te că unești pe cele de pe pământ cu cele de sus,
Bucură-te că luminezi inimile celor de jos. Bucură-te prin care stricăciunea s-a stricat. Bucură-te prin care mâhnirea s-a pierdut. Bucură-te bogăția bunătăților celor în minte. Bucură-te lauda credincioșilor cea de mii de ori numită. Bucură-te cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. A căzut tabăra demonilor cea cu tot felul de săgeți într-armată și neamul evreilor s-a rușinat. Văzând ei că de către toți cu dor crucea este închinată și că de-a pururea izvorăște tămăduiri celor ce cântă Aliluia. Râurile cugetelor celor de rea credință s-au oprit, fiind pironit pe lemn, Tu, Hristoase, căci cu adevărat nu se pricep cum și cruce ai suferit și de stricăciune ai scăpat, iar noi, învierea slăvindu-o, cântăm unele ca acestea. Bucură-te, înălțimea înțelepciunii lui Dumnezeu, bucură-te, adâncimea proniei Lui, bucură-te, necunoștința necuvântătorilor bârfitori, bucură-te, pierderea nebunilor în stele cititori, bucură-te, care ți-i învierea lui Hristos, bucură-te, că pătimirile Lui le înnoiești, bucură-te ceea ce călcarea de porunca celor din tâi zidiți ai dezlegat-o. Bucură-te ceea ce intrările raiului le-ai deschis. Bucură-te cinstită cruce, cea de toți și drept credincioși cinstită. Bucură-te a neamurilor celor necredincioase potrivnică. Bucură-te cinstită cruce, doctorul celor ce bolesc, bucură-te de-a pururea ajutătoare a celor ce se roagă ție, bucură-te cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Lumea vrând a o mântui, împodobitorul lumii la dânsa s-a pogorât în chip de negrăit și întrupat fiind, crucea a suferit și pentru noi pe toate ca noi le primește, pentru aceea și izbăvindu-ne pe noi de la toți aude, Aliluia! Zi nebiruit și dumnezeiesc al lumii te înțelegem, o purtătoare de viață cruce, că făcătorul cerului și al pământului, pe tine gătindu-te, îți întinde mâinile străine auzire și pe toți învață a cânta unele ca acestea. Bucură-te, temeiul dreptei credințe, bucură-te, biruința creștinilor, bucură-te că pe Amalec cel gândit l-ai înfrânt, bucură-te că de mâinile lui Iacov mai înainte te-ai închipuit,
Bucură-te că tu umbrele cele prea vechi l-ai înnoit. Bucură-te că tu cuvintele cele de proroci vestite l-ai împlinit. Bucură-te că ai purtat pe Mântuitorul tuturor. Bucură-te că ai stricat pe stricătorul sufletelor. Bucură-te prin care cu îngerii ne-am unit. Bucură-te prin care cu lumina ne-am strălucit. Bucură-te că cinstindu-te ție ne închinăm. Bucură-te că strigând ție glăsuim. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Cântarea toată se micșorează, vrând a lăuda mulțimea minunilor tale, fiindcă de-ți vom aduce-n ție o prea cinstită cruce, mulțime de laude, nimic vrednic nu împlinim față de cele ce ai dat nouă, dar cântăm Aliluia. Strălucire de lumină dătătoare celor ce sunt într-un tuneric, se dăruiește crucea aceasta de viață dătătoare, că lumina cea nematerialnică a primit-o și spre cunoștință dumnezeiască pe toți povățuiește și înălțându-se acum, mintea noastră o înalță a cânta unele ca acestea. Bucură-te, luminătorul, ce te arăți celor care sunt în întuneric. Bucură-te, stea care luminezi lumea. Bucură-te, fulger, care orbești pe ucigașii lui Hristos. Bucură-te, trăsnet, care slăbești pe cei necredincioși. Bucură-te, că ai strălucit cetele dremăritorilor. Bucură-te, că ai risipit templele idolilor. Bucură-te, ce al cărei chip din cer s-a arătat. Bucură-te, ce al cărei dar vicleșugurile le-a agonit. Bucură-te, ceea ce însemnezi omorârea trupului. Bucură-te, ceea ce omor pornirea patimilor. Bucură-te, lemn pe care Hristos a răstignit. Bucură-te, lemn prin care toată lumea s-a mântuit. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Har voi Hristos a dat oamenilor, mâinile pe lemn își întinde și neamurile toate împreună le cheamă și împărăția cerurilor o dă celor ce cu vrednicie și cu credință cântă cântare Aliluia. Cântând cântarea ta, te lăudăm cu dor pe tine, lemnul Domnului, ca pe un însuflețit, că pe tine, pironindu-se cu trupul, cel ce stăpânește peste puterile cele de sus, ne-a sfințit, ne-a mărit și ne-a învățat, a zice unele ca acestea. Bucură-te, cinstită cruce, arma cea înțelegătoare, bucură-te, sfântă privirea sfinților, bucură-te, înainte propovăduirea prorocilor și a dreptilor,
Bucură-te, purtătoare de lumină, meșteșugirea lui Hristos! Bucură-te, frumusețea și cununa drept credincioșilor hârmuitori! Bucură-te, stăpânirea și întărirea cuvioșilor preoți! Bucură-te, podoaba cea prelăudată a adevărului! Bucură-te, începutul cel prea bun al mântuirii! Bucură-te, strălucirea cea luminată a tuturor! Bucură-te, izgonirea garenilor! Bucură-te, făclia luminii celei nestricate! Bucură-te, veselia sufletului meu! Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor! O, pentru tot cântat lemn pe care a fost răstignit Hristos, cuvântul cel mai sfânt decât toți sfinții, primind rugăciunile noastre de toată primejdia, pe toți izbăvește-ne și de chinurile veșnice scapă pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Pentru tot cântatele pe care a fost răstignit Hristos, cuvântul cel mai sfânt decât toți sfinții, primind rugăciunile noastre de toată primejdia, pe toți izbăvește-ne și de chinurile veșnice scapă pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! O, întru tot cântale pe care a fost răstignit Hristos, cuvântul cel mai sfânt decât toți sfinții, primind rugăciunile noastre de toată primejdia, pe toți izbăvește-ne și de chinurile veșnice scapă pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Îngerii din cer în chip nevăzut înconjoară cu frică crucea de viață purtătoare și văzându-o că dă credincioșilor acum har de lumină dătător, cu strălucire se înspăimântează și stau zicând către dânsa unele ca acestea. Bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a lumii, bucură-te, slava bisericii! Bucură-te că izvorăște măduiri cu îndesulare, bucură-te că luminezi marginile lumii, bucură-te, lemn de viață mirositor și vistieria minunilor! Bucură-te, prea fericită și de daruri dătătoare! Bucură-te că ești dumnezeiesc așternut picioarelor! Bucură-te că te-ai așezat spre închinare tuturor! Bucură-te, pahar plin de curată băutură! Bucură-te, luminător al strălucirii celei de sus! Bucură-te, prin care se binecuvintează zidirea! Bucură-te, prin care este închinat ziditorul! Bucură-te, cinstită cruce,
păzitoare a creștinilor. O, de trei ori fericită și prea cinstită cruce, ție ne închinăm credincioșii și te mărim, veselindu-ne de dumnezeiasca ta înălțare, ci ca o pavăză și armă nebiruită, ocrotește și acoperă cu darul tău pe cei ce cântă, bucură-te, cinstită cruce, păzitoare a creștinilor. Doamne Iisuse Hristoase, dulce Mântuitorul sufletelor noastre, mărturisim înaintea Ta, într-o această zi a răstignirii Tale, în care ai pătimit și ai primit moarte pe cruce pentru păcatele noastre, că noi suntem cei ce te-am răstignit cu păcatele noastre cele multe și cu fărădelegile noastre cele rele. De aceea ne rugăm bunătății tale celei nemărginite să ne faci și pe noi părtași sfintelor tale pătimiri, cinstitelor răni și morții tale celei de viață făcătoare, pentru ca să ne învrednicim prin darul Tău, să câștigăm și noi, asemenea Ție, pentru dragostea Ta, precum Tu, cel milostiv, le-ai răbdat pentru mântuirea noastră, întărindu-ne pururea cu aceeași putere și răbdare ce ai avut când Te-au răstignit nemulțumitorii evrei. Și ne înviază simțirile noastre cele sufletești, ca să cunoaștem moartea Ta, precum ai făcut de Te-au cunoscut și zidirile Tale cele neînsuflețite, care s-au mișcat la răstignirea Ta, cum Te-a cunoscut tâlharul cel credincios și rugându-ți să L-ai primit în rai. De aceea, întărește-ne, Doamne, ca să putem ridica cu bucurie de astăzi înainte crucea Ta cu deplină pocăință. Întristarea morții tale să o simțim, precum au simțit-o preasfânta ta maică, ucenicii tăi și mironosițele femei. Dă-ne, Doamne, și nouă darul tău, precum ai dat atunci tâlharului celui rău, și iartă păcatele noastre pentru sfintele tale pătimiri, și ne primește prin pocăință împreună cu el în rai, ca un Dumnezeu și ziditor ce ne ești. Asemenea, fă cu toți creștinii, vii și morți, precum se roagă ție în toate zilele Sfânta Biserică, și le iartă lor toate păcatele și învrednicește pe ei de împărăția ta, ca să vadă lumina ta și să mărească slava ta. Ne închinăm crucii tale, Hristoase, și zicem către dânsa, mărire ei pentru dragostea ta. Bucură-te, prea cinstită cruce a lui Hristos, că prin tine s-a mântuit lumea, ridicând asupra ta pe Iisus țintuit. Bucură-te, pom prea mărit, pentru că tu ai ținut rodul vieții ce ne-a mântuit din moartea păcatului. Bucură-te, toiagul cel tare, care ai sfârmat ușile iadului. Bucură-te, cheia împărătească ce ai deschis ușa raiului. Ne bucurăm și noi, pentru că vedem pe vrăjmașii tăi surpați jos, iar pe prietenii tăi împărățind în ceruri, pe vrăjmașii tăi biruiți de puterea ta, iar pe creștinii care ți se închină înarmați cu puterea ta. O, răstignitul meu Hristoase, câte ai pătimit pentru noi, câte răni, câte scuipări, câte batjocoriri și câte necinste ai răbdat pentru păcatele noastre, pentru ca să ne dai pildă de adevărată răbdare. De aceea, cum putem noi să fugim de cruce, văzând pe Hristos că este ridicat pe ea? Cum să ne pară grele chinurile, văzând pe Stăpânul nostru că le iubește și le cere și le socotește Lui de mare cinste? Rușine ne este, cu adevărat, de ne vom întrista de relele ce ne pricinuiesc oamenii,
sau de ispitele ce ni le aduc diavolii, trupul și gândurile noastre cele rele, sau pentru sărăcia și bolile ce ne vin din voia lui Dumnezeu pentru păcatele noastre, deoarece acestea toate le trimite pentru ca să ne apropiem mai mult de El, pentru ca să-L slăvim și să ne pedepsim în această viață pentru binele nostru, pentru ca să ne odihnim cu mai multă mărire într-o împărăție a Lui cea veșnică. Și, de vreme ce este așa, înmulțește-ne, Doamne, ostenelile, ispitele și durerile, dar să ne mulțești împreună și să ne prisosești și răbdarea și puterea, ca să putem răbda toate câte ni s-ar întâmpla. Pentru că recunoaștem că suntem neputincioși, de nu ne vei întări, orbi, de nu ne vei lumina, legați, de nu ne vei deslega, pricoși, de nu ne vei face îndrăsneți, răi, de nu ne vei preface în buni, pierduți, de nu ne vei ierta, robi, de nu ne vei răscumpăra cu bogata și dumnezeiasca ta putere și cu darul Sfintei tale cruci, căreia ne închinăm și o slăvim, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.